Speranța mea este că programul Rabla nu se va opri. Spun asta gândindu-mă la tradiția de 20 de ani a acestui program, care și-a dovedit utilitatea. Mai sunt 2 zile până când începe programul Rabla pentru persoane fizice. Această ediție vine cu subvenții mai mari pentru mașinile electrice, iar cele diesel sunt eliminate definitiv. Dar să mai spunem câte ceva despre AFM, un fond de mediu care a anunțat așadar anularea tuturor programelor, Rabla, Casa Verde fotovoltaice. La scurt timp, instituția a revenit și transmite că programele care au început deja vor continua. Suspendarea programului Rabla s-a soldat cu mii de români debusonați care așteptau mașinile deja rezervate. Mulți au achitat avansul pentru autoturisme încă din iarnă și urmăreau lansarea programului și așa întârziat față de ceilalți ani. Trebuie să vă dau un trigger alert pentru că o să vorbim despre programul Rabla și nu o să vă placă ce o să vă spun. Nu o să le placă celor din industrie, nu o să le placă celor care așteptau etichetele de la Rabla, nu o să le placă nici guvernanților. Hai să spunem în primul rând care este știrea. Programul Rabla a fost amânat. Anunțul autorităților privind celelalte programe de mediu finanțate, precum cel pentru fotovoltaice. Asta înseamnă că, în momentan, se suspendă toate programele de finanțare în desfășurare, inclusiv lansarea sesiunii Rabla pentru persoane fizice, care era programată pentru joi la ora 10. Printre programele de finanțare AFM se numără Rabla, Casa Verde fotovoltaice și Rabla pentru tractoare, sobe și alte programe de iluminat public, apă și canalizare. Deci erau mai multe chestii. Practic nu o să mai poți să cumperi mașină cu programul Rabla, nu o să mai primești acea subvenție, nu o să mai poți să primești subvenția pentru fotovoltaice, chiar dacă ai aplicat la ea, nu mai contează deja ce ai făcut, cum ai făcut, chiar dacă, și asta o să fie o problemă și pentru firmele foarte multe care au beneficiat de pe urma programului Rabla și au făcut foarte multe contracte în avans. Avem de discutat despre chestia asta pentru că o să fie catastrofal pentru multe firme implicate. Așadar, ce se întâmplă? Dacă voiai să-ți iei ca persoană fizică sau ca persoană juridică o mașină sau să spui fotovoltaice pe casă, și un sistem de stocare acolo, chestia asta se amână, cel mai probabil o să pice. Au aruncat-o să vadă cât de mult reacționează, să zicem așa, populația nu va reacționa suficient. V-am atenționat că vor face chestia asta fix în buza vacanței școlare. V-am anunțat că o să vină mările de taxe, guvernul și tăierea la o grămadă de investiții fix în momentul în care pleacă copiii în vacanță. Când toată lumea a ieșit de pe stradă, azi a fost prima zi fără trafic pe DN1, de azi încep taxele, îți garantez. Da? Deci este vineri, înregistrăm pe 20 iunie. Așadar, AFM-ul, într-un comunicat de presă absolut ciudat, pe care Ciprian Cherciu l-a desființat într-un clip la el pe canalul de YouTube, pe EcoDrive, am link acolo dacă vrei să-l arăți. Administrația Fondului pentru Mediu anunță suspendarea tuturor programelor de finanțare în desfășurare, inclusiv lansarea sesiunii Rabla pentru persoane fizice. Deci acesta este un document oficial care are un număr de înregistrare. La câteva ore mai târziu, pe site-ul AFM, acest document este modificat. După ce el a fost transmis către presă, avea un număr de înregistrare, ceea ce este ilegal să modifici un document care avea deja un număr de înregistrare. Încă o dată spune chestia asta. Administrația Fondului pentru Mediu anunță suspendarea lansării tuturor programelor de finanțare. Suspendarea lansării, pentru că ele erau deja aprobate, erau bugetate, doar amână momentul lansării, inclusiv lansarea sesiunii Rabla pentru persoane fizice programată pentru mâine 19, așa. Decizia survine în contextul negocierilor din ultimele zile privind constituirea unui nou guvern. Banii din Fondul pentru Mediu, așa cum spune foarte bine și Ciprian Cherciu, nu sunt de la buget, nu intră în deficitul bugetar, sunt colectați din taxe de mediu, din impozite, din taxe care nu au legătură cu bugetul consolidat. Da. Cu toate astea, o să vă spun o chestie. Sunt total de acord cu ce spune Ciprian și susțin inclusiv petiția lui. El a lansat o petiție prin care ar trebui să cerem autorităților să nu încalce legea. AFM-ul nu are niciun drept să oprească un program aprobat, finanțat, din motive de formarea guvernului. Nu are niciun motiv legal să facă chestia asta. Face o ilegalitate șeful AFM în momentul ăsta, care s-a fost numit de PSD și este un politruc din Dâmbovița. Eu sunt un om din Dâmbovița de care nu știe nimeni, care pur și simplu pune pe seama formării guvernului. Coincidență sau nu, fix aseară, și Sorin Grindeanu a anunțat că formarea noului guvern este amânată din nou pentru că negocierile s-au blocat din nou, deși erau de acord. Este clar că se șantajează unii pe alții, este clar că sunt niște negocieri foarte dure între toate partidele care vor să intre la guvernare. Este un meci efectiv între niște, așa cum v-am zis că vă dau trigger alert, între haite de lupi care se luptă pentru halca asta de carne numită România. Toate partidele, au un interes ascuns aici. Nu există, nu am văzut, poate la UDMR am văzut un pic de onestitate și de bun simț în toată ecuația asta. Da. Da?
am ajuns să spunem că doar UDMR-ul vorbește cinstit în legătură cu chestia asta, deși un reprezentant al UDMR-ului ne-a spus despre faptul că Rabla o să fie suspendată. Cine sunt implicați în chestia asta? Așadar, PSD-ul are AFM-ul și ei au suspendat ca să ne enerveze pe toți. Ei ne-au adus în situația asta, deficitul pe mâna PSD-ului pentru că Ciolacu 2. Da, el a fost la guvernare când s-au întâmplat acest deficit, care deja este record în european. Suntem într-o gaură imposibil de umplut. Ei au creat problema și acum ei vin și spun, până facem guvernul, blocăm banii de la AFM. După care vin inclusiv celelalte partide și aici, din nou, nu pot să-l condamn pentru bună intenție pe Vlad Voiculescu, care a venit și a declarat public ca una dintre vocile din USR, că ar trebui să oprim toate investițiile, pentru că banii aceia sunt distribuiți prost și inclusiv banii de la fondul de mediu se duc ca niște bani parașutați prin tot felul de primării. Și a vorbit acolo despre banii ăștia din fondul de mediu care se duc la anumite primării și chiar mi-a spus chestia asta, că am vorbit cu el la telefon și am întrebat, Vlad, ai grijă ce spui, pentru că îți pui în cap și oameni de bună credință care aveau banii pregătiți, firme cu echipamente pe stoc aprovizionate pentru acest program de mediu. Că, cum faci să le pui oamenilor fotovoltaice, baterii, mașini electrice? Din nou, nu e treaba mea să fac business pentru companiile alea. N-am nicio responsabilitate în fața nici unei firme care vinde așa ceva. Cu toate astea, nu mă pot bucura dacă o industrie întreagă va fi pusă în genunchi din cauza unei chestii oprite peste noapte. Și Vlad mi-a zis așa și mi-a zis că pot să-l citez. El explică și pe Facebook că sistemul a fost abuzat și că au descoperit inclusiv primării care și-au luat foarte multe mașini electrice de care nu aveau neapărat nevoie, doar pentru că au putut să facă un dosar. Yes. Da? Și pentru că probabil aveau prioritate la un anumit program, pentru că erau primărie, instituție de stat. Există și fonduri pentru așa ceva, corect. Hai să vedem ce mi-a zis Vlad Voiculescu, că pot să citez de la el. Singurul lucru pe care l-am cerut este ca atât timp cât negociem măsuri de tăiere de costuri, prioritizare de cheltuieli și eventuale măriri de taxe, să se oprească contractarea. E valabil pentru bugetul unei familii și trebuie să fie valabil și pentru bugetul unei țări. Dacă ai ajuns să nu mai ai bani pentru mâncarea copilului, trebuie să oprești robinetele de cheltuieli, măcar până îți faci planuri. Corect. Total de acord. Este onest, este simplu, este adresarea unei probleme urgente. Când îți arde casa, prima oară stingi incendiu, nu cauți vinovatul. Da. Nu cred că murea cineva dacă se amânau toate contractările, chiar și pentru programul Rabla, pentru 2-3 săptămâni. Amânare, nu închidere. Faptul că AFM și Ministerul Mediului au decis să facă și să comunice altceva este 100% responsabilitatea lor. Nici eu, nici USR nu am cerut asta. Mă poți cita dacă dorești. Astea sunt cuvintele lui Vlad Voiculescu, cu care am avut o discuție scurtă, pentru că eu înțeleg, la nivelul ăla de negocieri, și apropo, USR vor să intre la guvernare, s-ar putea să ia niște ministere și ei, tare mie că o să o pățească ca ultima dată când au fost la guvernare, pentru că PSD-ul sunt atât de perfizi și împreună cu PNL-ul că o să-i toace. Ăștia sunt atât de belicoși. Deci, dacă mă aude cineva din USR, Claudiu Năsui, Dominic Fritz, Vlad Voiculescu, oricine mai e pe acolo și care bate toba, aveți mare grijă cu șerpii ăștia din PSD și PNL care ne-au adus aici, pentru că dacă voi aveți de gând să vă luați de banii, că Vlad Voiculescu a zis pe Facebook, că de-aia l-am căutat și am zis, nu vorbi de banii pentru persoane fizice, că sunt oameni care și-au făcut actele, și-au făcut dosarele, așteptau să-și ia mașina. Să te pui între un român și mașina lui e foarte nasol. Le dai apă la moară PSD-știlor și peneliștilor care o să vă arunce în gura lupului. N-am niciun drag de niciun partid. N-am niciun respect pentru niciun partid în momentul ăsta. Recunosc însă valoarea în anumiți oameni care încearcă să facă bine. Vlad Voiculescu are părți bune. La fel cum mai sunt oameni care încearcă să facă lucruri bune și tocmai de aceea vorbesc deschis în legătură cu asta. Asta e partea politică. O dăm deoparte. Și acum hai să enervăm un pic industria auto. Deci, foarte scurt o să vă zic doar așa. Eu cred că industria auto din România se pregătea să dea un mare tun cu această Rabla. În fiecare an, înainte de Rabla și Rabla Plus, industria auto ridică prețurile, taie discounturile și așteaptă să-și mărească profiturile din vânzările de mașini hibride, plug-in hibrid și electrice. Pentru că acolo se duc banii de Rabla. Dacă mașina respectivă a costat până acum 25.000, automat prețul ei va fi redus va fi crescut pentru că îi dispare discountul la temporar, care a fost pentru primăvară, spring sale, se duce la 28.500 și înghite așa aproximativ aproape tot bugetul pentru Rabla respectivă, fără ca tu să mai ai ceva de comentat, că reducerile le pune fiecare cum vrea și când vrea și le scoate cum vrea și când vrea. Exact. Marca preferată a românilor, care a mărit prețurile la Dongfeng-ul ăla luat din China, în România, ca să dreneze Rabla. Aceeași Dacia Spring avea alt preț în Slovacia. Era mult mai ieftin acolo. De ce? Că noi aveam Rabla.
Dar Dacia Spring întotdeauna a fost scumpă la noi și asta n-am înțeles nicio de ce. Pentru că, până la urmă, nu e o mașină cu putere mare, nu are autonomie mare, nu are spațiu mare și nu se poate bate cu mașinile de același nivel. Vezi BYD, Dolphin. Exact. Așadar, companiile auto vor trebui să dea niște discounturi reale și vom vedea acum, în lunile următoare, cine avea de fapt marjă bună. Pentru că odată ce dispare acest incentiv legat de Rabla, eu cred că asta 2-3 săptămâni s-ar putea să mai întoarcă sau nu programul. Sunt șanse să se întoarcă, lobby-ul industriei auto este foarte puternic în guvernarea de la noi, sunt șanse mari să revină. Sunt niște oameni foarte puternici pe la importatorii europeni care au acces la guvernanți, prin PSD, prin PNL, mai puțin prin USR, din câte am observat. Dar presiuni vor fi, s-ar putea ca Rabla și Rabla Plus să repornească, încă o dată, la presiunea industriei europene. Noi avem un genocid ecologic în țara asta. Ne mor 10.000 de oameni în fiecare an din cauza poluării, trebuie să scoatem fumul din orașe. Mașina electrică nu va rezolva schimbarea climatică, ne vom încinge în continuare, o vedem cu toții, trebuie să scoatem fumul din orașe, așa putem să facem. Scoatem sobe, scoatem mașini diesel, transportul public, ne trebuie stații de încărcare, am tot vorbit despre chestia asta. Așadar, presiunea lor se va simți. Dacă, totuși, vrem să facem Rabla Plus ca lumea, am o propunere. Ia zi. Cum ar fi să dăm banii ăștia, care sunt din fondul de mediu și trebuie dați pentru electrificare, doar pentru constructorii care oferă automobile electrice care au vehicle to load, vehicle to home, vehicle to grid. Ce înseamnă asta? Câte au așa ceva? Multe, dar nu oferă în România. Aș vrea să văd că statul, dacă chiar vrea să facă o chestie deșteaptă, din banii ăștia trebuie să facem din Rahat Beach. Suntem în situația în care România să facă din Rahat Beach. Ok, vă dăm banii ăștia cu o singură condiție. Mașinile electrice pe care le vindeți trebuie să dea curent înapoi. Trebuie să dea curent în casă în caz de avarie, trebuie să dea curent în rețea dacă casa este prosumator. Dacă beneficiarul vrea dacă vrea să folosească bateria mașinii, să poată să o facă. Dacă vrei banii noștri de la guvern, dacă vrei să intri în Rabla Plus, astea sunt condițiile. Poți să o faci. Pe partea de panouri fotovoltaice, aș avea aceeași propunere. Poate că tura asta va trebui să dăm drumul la fonduri dacă o să se mai dea banii pentru Casa Verde. Au tot felul de voci care ne spun, inclusiv ministrul de Finanțe, mi se pare, dacă nu greșesc, care spuneau că păi da, dar de ce să mai dăm la fotovoltaice? Că noi deja avem foarte multe fotovoltaice în România și problema noastră este stocarea. Ok, hai să rezolvăm stocarea. Da, de bani celor care își fac stocare. De fapt, exact. nu așa era și regula cumva? Nu era obligat să ai o stocare de 5 kW măcar? Teoretic, da. În practică, de cele mai multe ori oamenii care iau banii de la Casa Verde folosesc ca un discount de la un sistem fotovoltaic și atunci bateria este doar o glumă, dar e bine să ai măcar un UPS. În România, slavă Domnului, bate soarele. Noi nu suntem ca Germania. Cu toate astea avem fotovoltaice puține și producția noastră energetică, chiar și cu atât de multe fotovoltaice, este mică dacă ne uităm la necesarul de energie pentru viitor. Noi nu suntem excedentari, noi nu producem mult mai multă energie decât consumăm și nu putem dezvolta industrie nouă câtă vreme curentul este scump.